Dragii mei, bine v-am regăsit! O seară de marți vine, bineînțeles, cu o emisiune Pitici cu Lipici nou-nouță. Și dacă tot suntem în postul, la finalul postului mare, în săptămâna mare, am zis să fie o ediție de sărbătoare și pentru această seară. Tocmai de aceea am invitați speciali. Și o să vedeți de ce spun asta, dar vă reamintesc că suntem live în casele dumneavoastră, așadar aveți posibilitatea să intrați în legătură directă cu noi și cu invitații mei din această seară la numărul de telefon 0262312745. Vă așteptăm de asemenea și pe Facebook cu mesajele dumneavoastră. Dacă există copii printre dumneavoastră care își doresc să fie viitori concurenți sau invitați special într-o viitoare emisiune Pitici cu Lipici, așteptăm mesajele voastre cu dorința, bineînțeles, și atunci și un număr de contact pe care o să putem discuta, să stabilim o dată în care să fiți invitați. Da, să mergem mai departe și să prezentăm invitații de astăzi. În stânga mea am primul și cel mai mic dintre toți invitații de astăzi. Hai să vedem cum te numești. Rareș Crișan Gabriel. Și câți ani ai, Rareș? 5. 5 ani. Ești mare, da? Da. Ești la grădiniță, nu? La ce grădiniță știi? Da, cum se numesc doamnele tale educatoare, știi? Ia să auzim, cum se numesc? Lili și Paula. Așa, doamna Lili și doamna Paula, nu? Doamnele tale educatoare. Astăzi, uite, pentru că ești cel mai mic și în timp ce o să vorbim și cu următorii invitați, eu m-am gândit să-ți pregătesc aici o foaie de hârtie și pentru că eu te-am auzit așa vorbind despre un anotimp anume. În ce anotimp ne aflăm noi acum? Noi suntem în anotimpul primăvara. Așa, și pentru că suntem în anotimpul primăvara, pe foaia aceea de hârtie, te rog să desenești ceva de primăvară. Ce dorești tu de primăvară? Vrei? Așa, ai tot timpul din lume, mă întorc la tine și mai discutăm despre foarte multe lucruri. Dragi telespectatori, o să aveți în această seară lucruri multe de învățat de la Rareș. Așadar, Rareș, ce pot să spun decât să-ți spun spor la treabă, nu? Hai să vedem. Mergem mai departe și am să dau microfonul la invitatele mele. O avem pe o veche și cunoscută, bineînțeles, prietena emisiunii noastre. Ea se numește Ancuța Corneștean. Bine ai venit, Ancuța! Bine v-am regăsit! Da. A trecut ceva timp de când nu ne-am văzut. Ultima dată te-am văzut în iarnă la emisiunea noastră. Uite că a trecut un pic, timp în care tu ai mai avut ceva proiecte importante. Astăzi îmi place să marchez fiecare moment din an și sărbătoare cu invitat special. Ești invitata noastră de suflet, nu? Da, da. Ai venit cu piese frumoase, cu piese noi să ne cânți, nu? Da. Rămâi încă Pitici cu Lipici.
Da. Poți să spun așa? Da. Bine, Ancuța. Abia așteptăm să te auzim. Mergem mai departe. Și avem o altă invitată. Ea se numește Daniela Cocean și vine de unde? Bine ai venit, Daniela. Bună seara, bine m-am găsit. Din Sighetul Marmației. Câți ani ai, Daniela? De două zile am făcut și eu 17 ani. Uite, da, motiv pentru pitic. Care îți spun la mulți ani. Mulțumesc frumos. Ai o viață frumoasă, lungă, că tânără și frumoasă ești, bănuiesc că și talentată. Asta o să vedem. Nu ești tocmai un pitic, dar întotdeauna, chiar dacă, virgulă, creștem, ne place să ne spunem că încă suntem copii, nu? Așa, foarte bine. Abia așteptăm să te auzim și pe tine în această seară, pentru că nu putea să treacă ediția de astăzi, de sărbătoare, fără să avem și o invitată care să ducă mai departe portul tradițional și muzica și tradițiile, nu? Mă bucur și eu că pot să vă fiu alături. Ne bucurăm și noi și, nu în ultimul rând, tot o veche prietenă a emisiunii noastre, care este, de asemenea, la fel ca și Ancuța, în cele mai importante momente din an de sărbătoare alături de noi. Ea se numește Camelia Trifoi. Bine ai venit, Camelia! Bună seara, bine v-am găsit! Invitații noștri, telespectatorii noștri sunt obișnuiți deja cu tine, te cunosc, bănuiesc că și tu ești obișnuită cu ei și, de asemenea, cu emisiunea noastră, nu? Da, sigur. Așa, în această seară ai venit și tu să ne cânți în prag de sărbătoare, nu? Da, da. Așa, pentru că nu mai pierdem timpul, vă așteptăm să intrați în legătură directă cu noi. Ne-ar plăcea să auzim prima piesă pregătită de Ancuța. Este o piesă foarte frumoasă, cunoscută. Am să te rog, Cami, să-i dai microfonul. Spune-ne, Ancuța, despre ce este vorba. Este vorba de o melodie care se numește De Mira Dons de la Indila, o cunoscută și o celebră melodie. Indila, o piesă frumoasă care merge pe toate radiourile, peste tot și este auzită și fredonată de toată lumea. De ce tocmai această melodie în condițiile în care este în limba franceză, nu? Sunt atrasă destul de mult de limba franceză, îmi place mult, mai ales pentru că am început doar să o studiez din clasa 5-a, mi se pare mai atrăgătoare și, bineînțeles, îmi place și melodia. Nu ți se pare un pic mai dificilă decât alte melodii? La început puțin până m-am acomodat, dar acum mi se pare o melodie destul de ușoară. Ah, foarte bine. Să te auzim, Ancuța. Până atunci am să trag cu ochiul la Rareș să vedem ce desenează. Pourquoi ce chant tu recommences? Je suis qu'une tous importance. Sans lui je suis au papa rouge, mes douces dans mes trop, une demi-heure danse pour oublier ma peine immense. Je n'ai mon fils, tout recommence. Oh ma douce souffrance. Je cours vite peur et c'est mon tour.
mulțumesc! O piesă de suflet, nu? Da. Și dacă tot stăm de vorbă cu tine, eu am auzit, și acum o să-mi spui tu dacă este adevărat, că nu de mult ai fost la un casting. Da, am fost la un casting pentru Next Star, dar din păcate doar în august se vor alege cei care vor fi în fața jurului la televizor. Deocamdată a fost o preselecție. La preselecție. Sunt convinsă că răspunsul va fi da din partea juraților, nu? Sperăm. Dacă tu ești foarte talentată și răspunsul este da și o să ne reprezinți cu mândrie orașul acolo la emisiunea binecunoscută de toată lumea. Foarte frumos, Sanguța, ai talent, așadar îți urăm succes. Mulțumesc. Am să te rog să-mi dai microfonul, pentru că sunt curioasă să văd ce face Rareș. Rareș, uite, tu muncești aici, cam ce ai desenat până acum acolo? Eu am desenat niște floricele. Uite, eu zic să lași floricelele deoparte și să stai de vorbă puțin cu mine, pentru că sunt tare curioasă de unele lucruri pe care mi le-ai putea lămuri tu. De exemplu, eu am auzit că tu știi ce este aceea Crucea Sudului. Ce este aceea Crucea Sudului? Ia să auzim, să știe și telespectatorii noștri. Crucea Sudului sunt câteva stele care formează un grup de cruce, pentru că nu le puteți vedea. Dar de unde le putem vedea noi? Mai din Australia, trebuie să te uiți doar la cele două stele mari. Se numesc indicatori, apoi îți imaginezi o linie între stele și apoi te va conduce la Crucea Sudului, care e un grup de stele în formă de cruce. Am înțeles. Dar noi putem să vedem stelele acelea doar noaptea, nu? Nu. Nu? Și ziua. Serios? Putem să vedem stelele ziua? Da, păi da. Păi cum așa? Păi sunt pe steagul Australiei care poți să-l vezi doar dacă ești în Australia. Bineînțeles, stelele acelea sunt pe steagul Australiei. Uite că am învățat un lucru. Fetelor, ce ziceți voi? Ați învățat ce înseamnă Crucea Sudului, nu? Așa, să știi, Rareș, te las să termin desenul. Mă întorc la tine pentru că sunt tare multe lucruri de lămurit pe care eu și telespectatorii mei și invitatele mele nu le cunoșteau, nu? Așa, am să dau microfonul Danielei. Daniela, pentru că noi n-am avut ocazia să stăm de vorbă, mi-ar plăcea să-mi spui câteva lucruri despre tine. Mi-ai spus că ai 17 ani, unde ești elevă? La Liceu Tehnologic Marmația. Sunt clasa 10-a, am terminat canto popular aici în Sighet, la domn profesor Marius Iusco, pe care vreau să-l salut și să-i mulțumesc. Datorită lui sunt în această seară lângă dumneavoastră. Sunt convinsă că nu ești străină de emisiunile televizate și de zilele în care muncești, practic, și aceasta este o muncă, nu? Da. Ai participat la și la alte emisiuni televizate? Da, am fost la Vreau să fiu mare vedetă. În 2007 am luat locul 2, am fost la Câți anișori aveai în perioada aceea? 9. Erai micuță? Da. Așa? Mică. Unde ai mai fost? La Duminica în familie, la o grămadă de emisiuni, cărora nu pot să le dau nume. Așadar, abia așteptăm să te auzim. Ce ne-ai pregătit pentru această seară? O piesă destul de veche, dar dragă mie, m-a făcut mama lunea, pentru că luni mi-a făcut. Așadar, și hai să fie piesă, nu? Da. Da, sunt piese înregistrate recent? Nu, sunt de acum 3 ani. Dorești în viitor să pregătești? Da, pregătesc un nou album, de aceea n-am mai înregistrat nimic până ai acum. Ai scos un album până încă nu, acum. Încă nu, acum. Deci lucrezi. Da, lucrez la el. Am înțeles. Abia așteptăm să te auzim, te rog să te pregătești. M-a făcut mama lunea.
Bravo, Daniela, foarte frumos. Uite că ne-ai făcut să ne simțim bine și vin cu câteva întrebări noi pentru Rareș, înainte să mergem mai departe. Pentru că eu am auzit că tare mult îi plac poveștile, e adevărat? Da. Da? Și știi că era mai de mult puțin o emisiune la TV Sighet cu povești. Mai știi cum se numea? Da. Cum? Poveste de noapte bună. Și ce ți-aduci aminte tu din emisiunea respectivă? Păi doar reclamă. Ia să auzim. Ce știi tu din reclamă? Toată reclama. Să auzim. N-ai somn, nu poți să dormi, să-ți spunem o poveste. Să fie cu prințese și cu prinți, să fie pentru copilași cu minți, să fie cu vrăjitoare sau cu zâne, să aducă somnul pe la gene. Nu, somnul aduce mușene. La poveste de noapte bună. La poveste de noapte bună. Toată? Toată familia se adună. Da, mi-a luat și mie ceva timp până mi-am adus aminte de reclamă. Da, foarte bine. Uite că între timp am să mă întorc la tine și spunem alo, bună seara, pentru că avem pe cineva pe fir. Alo? Alo, bună seara. Bună seara, cu cine stăm de vorbă? Mă numesc Anuța Moldovan, sunt profesoară la școala numărul 10, Sighet. Și în seara aceasta am două persoane în fața mea care sunt foarte dragi. Așa. Deci una dintre ele este micuțul Rareș. Așa. Pe care îl salut, Rareș. Ia uite ce spui, Rareș. Și cealaltă domnișoară este Dana Cocean, care mi-a fost elevă. Bună seara, bine v-am găsit. Bună seara, Danuca. Ce-ați putea să spun? Mă bucur foarte mult că îi văd în seara aceasta și mai ales în această săptămână care este o săptămână pentru suflet. O săptămână a pregătirii pentru Sfintele Paști și vă doresc tuturora sărbători cu lumină, cu multă bucurie, atât copiilor cât și dumneavoastră ca și realizator de emisiune, prin care vă felicit. Mulțumim tare mult! Puțin tot așa. Mulțumim foarte mult pentru telefon, să aveți sărbători frumoase, pline, cu tot ce vă doriți și toate cele bune. Să ne mai auzim cu bine și în următoarele emisiuni. Mulțumesc mult, sărbători frumoase. Numai bine, la revedere. Da, a fost un telefon pentru voi, cei de la școala gimnazială numărul 10, nu? Așa, și înainte de pauza de publicitate, nu putem trece fără să o auzim și pe Camelia. Camelia, ți-am spus, bine ai venit. Tu ai venit cu două piese. Ce poți să ne spui despre ce ne-ai pregătit în această seară? Prima piesă se numește Tu n-ai avut curaj. O piesă foarte dragă mie, cu tot că nu o studiez de mult timp. Îmi place foarte mult, e de la Madalina Manole. Da, și de ce tocmai piesa aceasta? Nu știu, am o plăcere pentru ea, îmi place mult. Așa, să te auzim, Camelia, și discutăm după ce ne cânti. Sigur. N-am uitat nici acum vechile întâlniri. Mă priveai și uitai să mai respiri. Și ca orice alt bărbat, îți plăcea să fii curtat. Dar eu cred că m-ai iubit cu adevărat. Mă durea să te știu cu altcineva. Îți era mai comod să fii cu ea. Când eram doar amândoi, îmi jurai că a doua zi îi vei spune și ei totul despre noi. Tu n-ai avut curaj nici chiar de dragul meu. M-am întrebat mereu de ce aleasa n-am fost eu. Tu n-ai avut curaj și m-ai pierdut cândva. Nu mai pot fi a ta, acum văd de viața mea. Mi-ai
cerut să renunț la iubitul meu. Ți-amintești, l-am lăsat de dragul tău. Ce-o fi fost în mintea mea, am ales cu inima, dar greșeala asta n-o voi repeta. Uneori îmi e dor de tot ce-am trăit, dar mă întreb și ce dacă m-ai iubit. Eu știam ce multe vreau, dar prietenii îmi spuneau că tu nu vei renunța nici când la ea. Nu ai avut curaj, nici ea de dragul meu. M-am întrebat mereu de ce aleasa n-am fost eu. Tu n-ai avut curaj și m-ai pierdut cândva. Nu mai pot fi a ta, acum îmi văd de viața mea. Dragi telespectatori, uite că încheiem prima parte de a emisiunii noastre cu Camela Trifoi. Ne revedem după un scurt moment de publicitate. Da, se pare că avem pe cineva pe fir și spunem alo, bună seara. Alo, alo, bună seara. Bună seara, cu cine stăm de vorbă? Sunt Tanti Maria de la școala 10, că Dănuța așa mă știe, vreau să salut. Bună seara. Și eu pe cei doi bobocei. Știți că duminica... Știți, îmi pare rău că vă întrerup. Știți că duminica a fost ziua de naștere a Danielei? Da, da, și urez la mulți ani și mulțumesc multă sănătate. Frumos. Dar totuși vreau să încep cu cel mai mic bobocel pe care îl iubesc atât de mult și este o minte luminată pentru vârsta lui. De fiecare dată când ne întâlnim, ne uimește cu poveștioarele lui și suntem atât de mândri de mama lui, care este directoara noastră. Urăm mult succes în viață și sperăm să-l vedem și peste hotare, pentru că are un talent deosebit. Iar la cealaltă boboacă, pentru că pentru mine e o boboacă, îi urăm mult succes pe plan muzical și suntem tare mândri că am avut așa o elevă. Mulțumesc. Întotdeauna frumos. Ne-a reprezentat școala cu cinste pe unde a mers. Îi urăm mult succes și tot ce-și dorește și încă o dată la mulți ani, Dănuța. Mulțumesc frumos pentru telefon. Dumneavoastră vă urez sărbători frumoase și bineînțeles și celorlalte două fete, deși nu le știu, le urez succes
și sărbători frumoase la toată lumea. Mulțumim frumos pentru telefon, sărbători frumoase și dumneavoastră și numai bine. Da, ne revedem după un scurt moment de publicitate. Viața din casa ta depinde și de mobila care te înconjoară. Firma Vârsteana Serv vine în întâmpinarea dorinței dumneavoastră de inovare cu tapiserii în diferite culori și combinații care oferă căminului o ambianță plăcută și armonioasă. Mobilierul clasic din lemn masiv, dormitoare, sufragerii, bucătării care se îmbină armonios cu modernul. Indiferent de stilul pe care doriți să-l adoptați, produsele pe care le găsiți în magazinele Vârsteana vă fac alegerea mai ușoară. Vindem cu plata în rate și asigurăm transportul la domiciliu. Vârsteana, cu noi viitorul sună bine! Societatea de Salubrizare Herodot Group informează cetățenii municipiului că toate persoanele fizice și juridice au obligația de a încheia contracte cu Societatea de Salubrizare pentru a beneficia de serviciile acesteia, conform hotărârii Consiliului Local numărul 72/2009. Aceste contracte pot fi încheiate la sediul Societății Herodot, bloc 3 din cartierul 1 decembrie 1918, la camera 12 din incinta primăriei Sighet sau la sediul beneficiarului prin reprezentanții autorizați ai firmei de salubrizare. Herodot Group se ocupă de curățenia. În peisajul medical privat maramureșan, la doar un an după inaugurare, Clinica Someșan a ajuns să asigure cele mai complexe servicii de investigare imagistică, laborator de analize și consulturi clinice care, alături de tratamentele de specialitate medicale, inclusiv cele chirurgicale și stomatologice, sunt practicate de o echipă alcătuită din peste 100 de medici din Baia Mare, Satu Mare și centre universitare cu tradiție din România. Medicația necesară, indiferent de complexitatea acesteia, este asigurată cu promptitudine prin farmaciile Someșan deschise non-stop. Serviciile clinice asigură spitalizare de zi și spitalizare continuă pentru diagnostic, tratamente, intervenții chirurgicale și nașteri. Preocuparea noastră permanentă pentru creșterea performanțelor fiind certificată de acreditările ISO și RENAR obținute după ultimele standarde în domeniu. Clinica Someșan, profesionalism, calitate, discreție și respect pentru pacienți. O casă ține o viață dacă are temelie trainică, dar mai ales un acoperiș rezistent. Viking Prujinski, cel mai mare producător de țiglă metalică și tablă cutată din Polonia și din regiune, este soluția. Viking Prujinski produce 6 modele de țiglă metalică elegantă și rezistentă, de diferite culori, pentru toate tipurile de acoperișuri. Vinde tablă cutată pentru acoperișuri și fațade, ferestre de mansardă, șgheaburi și burlane din tablă și PVC. Materiale de înaltă calitate, tehnologii moderne de producție, design desăvârșit. O acoperire ce conferă rezistență și durabilitate, garanție de până la 30 de ani, prețuri promoționale. Alege produsele Viking Prujinski. O decizie inspirată pentru locuința ta. Începe primăvara cu o vedere sănătoasă. Vino la Opticrina. Cabinetul nostru îți oferă consultații gratuite efectuate de către un medic oftalmolog și un optometrist. Opticrina. Oferim servicii medicale oftalmologice, profesionale și competitive. Consult oftalmologic general, prescripții oftalmologice, prezentarea unei game largi de rame, ochelari și lentile de contact. La noi, primăvara vine cu reduceri de 20% la ramele și lentilele pe comandă. Opticrina. Ne găsești zilnic în Sighet, strada Mihali de Apșa, vis-a-vis de magazinul Liliacul. Programări la telefon 0752 883 586. Și nu uita, Opticrina are grijă de ochii tăi. Ca să te bucuri de viață, pune accent pe sănătatea ochilor tăi. Husqvarna, prin Ursa Mare SRL, lansează campania de primăvară. Vino să te convingi de promoțiile mult așteptate. Cositor Ferrari de la 7.499 de lei, moto unelte cu fir și disc de la 799, iar fierăstraiele au prețuri începând tot cu 799 de lei. De asemenea, campania de primăvară aduce prețuri promoționale și la pompe de apă și generatoare de curent. Tot la Husqvarna găsești mașini de tuns iarba, accesorii și piese de schimb pentru produsele comercializate, consultanță și servici profesionist. Când spui Ursa Mare, spui Husqvarna. Sighetul Marmației, piața 1 decembrie 1918, bloc B3, lângă TV Sighet. Telefon 0362 415318 sau 0754 556642. Primăvara este mai frumoasă când folosești utilaje de la Husqvarna.
E ușor să spui, merge și așa, nu? Pare mai la îndemână. Însă atunci când tu însuți participi la perpetuarea unui sistem vicios, îți vei păta reputația. Iar unele pete nu se mai șterg. Alege integritatea. Pentru a denunța faptele de corupție în care sunt implicați funcționarii MEANI, sună la numărul gratuit 0800 806 806. O campanie de conștientizare anticorupție. Sunt Camelia Potec și susțin această campanie împotriva dării și luării de mită pentru o Românie mai bună și mai prosperă. Pachetul cu mâncare al copilului școlar trebuie să conțină cel puțin un fruct. Rețetă prescrisă de Fundația Română a Inimii. Aceasta este o reclamă. O reclamă încearcă să-ți spună ție ce să faci. Dar această reclamă vrea ca tu să ne spui nouă ce să facem. Folosește această putere. Decide cine va conduce Europa. Votează pe 25 mai. Alegeri europene. 25 mai 2014. Dragi telespectatori de pe pauza de publicitate, tot cu invitații mei speciali din această seară și spunem, alo, bună seara! Să rămână! Servus! Numele meu este Miruna. Așa! Aș vrea să o felicit pe sora mea, Dana. Bună! Te salută, Dana! Foarte frumos! Mulțumesc! Și să-i urăm un călduros an la mulți ani. Mulțumesc frumos, Miruna. Mame, fratele meu și eu. Mulțumesc, Miruna, mulțumesc. O pupăm și o iubim. Și eu te iubesc. Pa! Sărmâna! Mulțumim pentru telefon, Miruna. O seară bună să ai. Te rog să lași microfonul la tine și să ne spui cine este Miruna. Sora mea. Așa, sora ta mai mică, bănuiesc, da, nu? Da. Câți anișori are? 5. 5 ani, uite că se descurcă foarte bine la 5 anișori. Bravo ei, că a reușit să facă lucrul acesta. Rareș, mă întorc la tine, pentru că am văzut că ai terminat desenul, dar înainte să discutăm noi despre primăvara de la tine de pe foaie, vreau să-mi spui tu, dacă știi ceva despre vulcani, ce sunt aceia? Vulcanii sunt niște pietre mari care... Dacă mergi pe lângă ei și ei dorm și scoți tu cum ar fi țipete și urlete, te erup. Erup. Dar ce au ei înăuntru acolo, în interior? Foc topit, adică lavă. Lavă? Așa se numește lavă? Da. Așa. Și dacă, de exemplu, erupe un vulcan și noi stăm acolo lângă vulcan, ce ni se poate întâmpla? Putem să ne ardem sau mai multe accidente. Accidente, am înțeles. Așadar, dragi telespectatori, să nu rămâneți niciodată lângă un vulcan în erupție. Așa, despre fluturi, ce știi să ne spui? Știi tu cum apar fluturii? Că am văzut că ai desenat acolo fluturași pe foaia de hârtie. Cum apar ei? Fluturii apar... Mai întâi sunt omizi, apoi torcuri pe ei un fel de mătase pe orice ce-i verde. Așa. Și înăuntrul coconului care este din mătase se întâmplă ceva. Ce se întâmplă? Omida încearcă să-și schimbe forma și dacă reușește, își face niște aripi frumoase, apoi crapă coconul și devine flutură și zboară. Așa. Așadar, dragi telespectatori, am aflat și cum se formează fluturii. Și zboară. Și uite că ai și tu acolo patru pe foaia ta de hârtie. Rareș, dacă vrei să mai continui cu desenul, te lăsăm. Ne întoarcem la tine să ne mai dai câteva informații și dau microfonul Ancuței. Asta pentru că ea ne-a mai pregătit ceva în această seară. Ce ne-ai pregătit, Ancuța? V-am pregătit o melodie care se numește Înger Alb. Înger Alb. Să te auzim, Ancuța. Ești și tu un înger, așadar abia așteptăm să te auzim și pe cântând, da?
povesti ce bine ar fi dacă am fi mereu copii. Apoi m-a luat cu el în zbor și pe deasupra unui Bravo, Ancuța! Ancuța, dacă tot ai microfonul la tine, care este piesa cu care ai participat la castingul acela? Melodia cu care am participat a fost chiar prima, Indila de Miracle Dance. Așa, foarte frumos. Ne bucurăm că te-am auzit. Am să te rog să dai microfonul Danielei. Asta pentru că ne mai dorim încă un moment de Maramureș. Dacă tot ai avut și telefoane în direct și felicitări din partea telespectatorilor, ce ne-ai pregătit? Și dacă dorești să faci, să dedici piesele tale de astăzi cuiva? Este o zi importantă și pentru mine și nu numai. Vreau să-i urez la mulți ani prietenii mele Dănuța. Mâine, că este ziua fratelui meu și lui la mulți ani, urmează o zi foarte importantă, ziua bunicii mele, pe care vreau să o salut și să-i urez multă sănătate și mulțumesc pentru port, pentru că de la Rona am început să cânt. Iarăși e ziua de naștere a unei prietene, pe 30, pe 27 din nou, vreau să le salut, să le urez la mulți ani. Iar pe toți cei care au fost duminică alături de mine la ziua mea, vreau să le mulțumesc și sper ca să rămână în continuare, la fel. Așa, ce ne-ai pregătit? Multe fete smânioase. Oare de ce? Vom vedea. Hai să vedem și să auzim, mai bine zis, nu?
Bănuiesc că și bunica ta, că spuneai că ai pornit de la Rona, este mândră de tine, nu? Da, dar ea m-a crescut și da, ea m-a îndrumat. Da, se uită în acest moment. Bineînțeles, da. Da, mă bucur. Cum să ratezi? Nu pot. Da, bunica, să fiți mândră de nepoata pe care o aveți. Așa, Rareș, ai obosit? Nu, încă mai poți un pic, până când o ascultăm și pe Camelia, bineînțeles, că ne întoarcem la tine. Camelia, am să te rog să iei microfonul. Avem un telefon, da, și spunem alo, bună seara. Alo, bună seara. Cu cine stăm de vorbă? Monica Bodran, sunt învățătoare la școala 10 și aș vrea în primul rând să vă felicit pentru emisiunile pe care le faceți. Mulțumim tare frumos. Mai ales acestea pe care... în care invitați copii deosebiți. Apoi aș vrea să îl felicit pe Rareș și să îi doresc mult noroc în viață, mult succes și să rămână tot așa un copil deosebit care zi de zi ne uimește cu inteligența lui. Rareș, te pupă nășica. Mulțumesc. Și nu în ultimul rând, pe fosta mea elevă, deci căreia am fost învățătoare, Dănuca. Să rămână. Bună, Dana. Aș vrea să îți urez și ție mult succes în continuare. Mulțumesc frumos. În cariera muzicală, că știu că întotdeauna ți-a plăcut. Mulțumesc. Știi foarte bine că pe tine mă bazam întotdeauna la serbări. Să vă doresc multă, multă sănătate. Mulțumesc din suflet. Și la cei prezenți în studio, sărbători frumoase și tot binele din lume. Mulțumim frumos pentru telefon, sărbători frumoase să aveți și dumneavoastră și toate cele bune. Mulțumesc, asemenea. Da. O seară bună. Camelia, mă întorc la tine. Asta pentru că am văzut că nu întâmplător, aici limba franceză este utilizată în piesele voastre. Tu ai participat nu de mult la vreun concurs, festival? Da, la... Francofonie, s-a ținut în Baia Mare. Era obligatoriu ca și piesa să fie în limba franceză? Da. Tocmai era un concurs doar de limba franceză și m-am calificat la următoarea etapă care va avea loc pe 10-11 mai. Așa. Ce piesă ți-ai ales? Bănuiesc că aceea ne-o cânt și astăzi. Da, Le Passé de la Cântăreața Tal. Să auzim, Camelia. J'ai vu loin du monde autour Les yeux, me cœur est trop lourd Tant de souvenirs qui me lassent Il y a des nuits où pourrais trouver la paix Je ne te savais qui me disait Tout doucement c'est tout face Et le passé, le passé envolé Le passé traversé vite de ses orages Et le passé envolé Le passé avancé Pour trouver en moi de le courage Il y a des jours, la vie, on demande beaucoup Des jours où je ne comprends pas tout Je suis perdu entre sourire et l'âme Il y a des nuits où pourrais trouver la paix Je ne savais qui me disait Tout doucement c'est tu fasses Et le passé envolé Et le passé envolé Le passé traversé Traversé évité de ses orages Et le passé envolé Pour trouver en moi tous les courages J'ai fini par refermer Les blessures de mon passé appris à tourner la page J'ai fini par oublier Tout ce qui s'était passé appris à tourner la page Et le passé envolé Traversé, traversé, évité de ses orages Et
la passé, le passé envolé, le passé avancé. Faut trouver en moi tout le courage. Et le passé, le passé envolé, le passé avancé. Faut trouver en moi tout le courage. Și dacă tot ai microfonul la tine, am să te rog să transmiți celor de acasă gândurile tale. Mai ales că este înainte de Paște. Da, le-aș dori un Paște fericit tuturor, să se bucure de aceste sărbători sfinte. Îi salut pe toți și... În special pe cine, ca să se nominalizeze totuși? Părinții mei, profesorii mei care m-au îndrumat până acum, toți prietenii mei care se uită acum la noi și... toți telespectatorii. Foarte frumos. Mulțumim frumos pentru că ai acceptat invitația noastră. Și eu vă mulțumesc mult. Și abia așteptăm să te mai vedem la noi în emisiune și în viitor. Cu siguranță o să vin. Am să te rog să-mi dai microfonul ăsta pentru că am aici pe Rareș, care și-a terminat desenul și mi-ar plăcea, Rareș, să îmi spui ce ai desenat tu aici, dar arată-le și telespectatorilor noștri. Uite așa. Ia spune-le. Ce ai desenat tu acolo? Eu am desenat niște floricele. Am văzut că niciuna nu îți seamănă cu cealaltă. Toate sunt diferite. Nu există flori la fel? Nu. Și uite, cea mai interesantă este aceasta. Ce fel de floare este aceasta? Floare dansatoare. Dansatoare. Dansează? Da. Tot timpul? Da. Și cine ajută să danseze? Vântul. Vântul, așa. Ce fel de flori mai ai pe aici? Am înțeles că ai una vorbitoare, nu? Da. Care este? A doua. Și vorbește tot timpul? Da, inclusiv când are întâlniri speciale. La întâlnirile speciale vorbește. Așa, foarte bine, Rareș, un desen extraordinar de primăvară. Dar acum, așa pe final, spune-mi, te rog, ce vrei să-ți aducă iepurașul, pentru că el te aude în acest moment. Ia să auzim. Să știe cu ce să vină în sac. Ce vrei să primești de la iepuraș? Multe jucării. Da, eu am înțeles că vrei să te faci ceva când o să fii mare. Ce vrei să te faci când o să fii mare? Șef la școala lui mami. Șef la școala lui mami. Bravo, Rareș, să-ți aducă iepurașul și funcția pe care ți-o dorești și multe, multe jucării, da? Și îți mulțumesc că ai fost în această seară alături de mine și am să dau microfonul Ancuței, asta pentru că ea o să încheie emisiunea din această seară. Ancuța, mai întâi aș vrea să transmiți gândurile tale celor de acasă. Le doresc un Paște fericit, tot ce-ți doresc, multe bucurii pe parcursul acestor sărbători. Îi salut pe toți, îi pup și le doresc tot ce e mai bun. Așa, foarte bine. I-ai inclus în categoria toți. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție, vă mulțumesc vouă că ați acceptat invitația mea. Mulțumesc, Rareș, că ai fost un dulce în această seară. Să vă aducă tuturor iepurașul tot ce vă doriți. Dragi telespectatori, dumneavoastră, vă doresc sărbători frumoase, cu lumină, cu căldură în suflet și să ne revedem după Paște, când o să ne salutăm cu Hristos a înviat. Până atunci, vă las cu Ancuța Corneștean și piesa Harul. Se aude un cântec ca un murmur de izvor, ce a coborât cu ploaia dintr-un nor. Flautul răsună pe serat, fermecat cât stau cu luna la asfalt. Spune-mi, lună, lună bună, tu ai înțeles taina ursitoarelor care au ales. Ele fără să întrebe au ursit glasul meu în cântec.
cerul care e senin. E de ajuns să încep să cânt și păsărui. Și man.